Pentru că este o zi așteptată de mult. E o zi așteptată de părinții voștri. E o zi așteptată de voi, de nași și de nuntași. Pentru că e ziua în care dragostea voastră e binecuvântată. Iar minunea s-a întâmplat. Ați intrat în biserică doi și veți ieși unul singur. În asta constă taina căsătoriei. Să fiți toată viața unul ca altul, unul pentru altul și unul cu altul. Și să știți că dragostea voastră n-are nevoie de multe cuvinte. Cuvintele voastre au întotdeauna nevoie de multă dragoste. Și așa să le faceți. În partea lui Scumpu, pentru șeful lui regele lui Cheilor, Cheilor, 50 euro. Din partea lui Scumpu, mulțumim de toată inima. Vreau să-l cresc, să-l fac mare și să-i dau mare valoare, să se descurce în lume, să fie șmecher ca mine. Azi da toți banii din lume, da, da, Cheilor al meu să fie bine, da, da. Ține-mi, Doamne, zilele tale, să-i fac toate poftele. Azi da toți banii din lume, da, da, Cheilor al meu să fie bine, da, da. N-au valoare toți banii, oh, oh, oh. Ia-o, Zalina!
ce băiat mi-ai dat, el ia ochii mei din cap. I-aș da inima din mine, dar nu cheilor să-i fie bine. Regele lui Alina, da, da, s-audă România, da, da, e cheilor băiatul meu. Atențiune! Dar Alina, pentru șeful ei, comora ei cea mai mare, cheilor. Tot pentru cheilor, tot pentru cheilor, în ultimul rând pentru scumpul, pentru bărbatul ei. Pentru nașii ei cei mai valoroși și norocoși, să rămână în sus.